Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba pe parcursul acestei luni. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia cărților oracol și de tarot. Pe 1 decembrie, planeta intelectului și a gândirii, Mercur, intră în semnul organizat al Capricornului în casa voastră a noua. Acest sector din viața voastră are legătură cu legea, justiția, cu studiile înalte, cu interacțiunea cu alte civilizații, cu tot ceea ce se petrece dincolo de granița țării în care trăiți, interacțiunea cu oamenii care sunt de altă naționalitate cu voi, cu spiritualitatea, credința, cu înțelepciunea și cu drumurile pe distanțe lungi. Mercur este planeta care ne indică modul în care gândim, modul în care vorbim și modul prin care noi acționăm în zona tranzacțiilor comerciale. Capricornul este arhetipul administratorului, al managerului. Este cel care impune respect, care vrea organizare deplină și urmează proceduri. În acest context puteți avea parte pe parcursul acestei luni de organizare, de claritate în comunicare, care vizează legea, justiția sau interacțiunea cu oameni care nu sunt în aceeași țară cu voi sau de aceeași naționalitate cu voi. Finalizarea unor studii sau începerea acestora, pentru că aici acest sector din viața voastră are legătură cu modalitatea prin care noi ne transformăm din student în profesor. Mercur în Capricorn este o energie foarte clară, care nu suportă confuzie și care vrea să urmăm niște pași foarte bine stabiliți, pe o structură și pe o fundație bine clădită. Este o foarte bună ocazie să ne reevaluăm sistemul de valori, credințele noastre și să vedem poate unde suntem rigizi în abordare. Mai departe, pe 4 decembrie, Venus, planeta iubirii, a stimei de sine și a banilor, intră în semnul Scorpion, în casa voastră a 7-a. Acest sector din viața voastră este reprezentat de relațiile conștiente 1 la 1 cu partenerul de viață, cu ai voștri clienți, cu partenerii de afaceri, cu cei mai buni prieteni, cu toate contractele pe care voi vreți să le semnați sau le aveți deja semnate. Venus este zeița frumuseții a iubirii. Ea guvernează și banii lichizi. Deopotrivă, are legătură și cu stima de sine, cu încrederea și confortul în tine însuți sau însăți. Scorpionul este semnul regenerării, al transformării, reprezintă moartea și renașterea, are legătură cu intimitatea, cu sexualitatea, cu resursele împărtășite, banii celuilalt, dar și cu modalitatea prin care eu pot scoate la suprafață fricile mele cele mai ascunse. Este o energie foarte magnetică care poate aduce și puțină gelozie și puțină posesivitate, așadar este recomandat să fiți mai precauți. În acest context aici, unele relații pot ajunge într-o sferă a profunzimii absolute. Venus în Scorpion nu este acel tip de energie care să suporte superficialitatea, vrea să meargă în profunzime, vrea lucrurile să însemne cu adevărat ceva, în zona relațiilor, evident. Poate aduce pentru unii dintre voi o nouă etapă în relațiile pe care le aveți, să vedeți că oamenii sunt cu adevărat implicați în tot ceea ce ține de interacțiunea cu voi. Pentru alții dintre voi poate aduce foarte multă pasiune la nivel intim, la nivel sexual în această perioadă. Iar pentru alții dintre voi poate aduce o nouă iubire, să treceți la un alt nivel cu sau alături de persoana cu care voi acum vă întâlniți, dar nu era nimic serios anterior. Mai departe, pe 12 decembrie avem parte de luna nouă din Săgetător, care va avea loc în casa voastră a 8-a. O lună nouă spune noi angajamente, noi intenții. Ia o decizie să încep ceva nou. Săgetătorul este arhetipul înțelepciunii, care, guvernat de Jupiter, reprezintă legea, reprezintă justiția, modalitatea prin care eu public și ajung la concluzia înțeleaptă, modalitatea prin care eu îmi expun punctul de vedere, credințele mele, spiritualitatea, religia, tot ceea ce are legătură cu aprofundarea informațiilor la un nivel mai înalt.
călătoriile pe distanțe lungi, dar și străinătatea. În casa care aparține de drept Scorpionului și vorbește despre intimitate, despre psihologie, despre putere și voință, despre vindecarea traumelor, despre înfruntarea fricilor și înlăturarea acestora, sau acomodarea lor în viața noastră, dar conștienți de ele să le transformăm în aliați. Aici acest dans cosmic va avea loc în casa resurselor împărtășite, a banilor celorlalți, a asigurărilor, taxelor și impozitelor. Puteți acum face un pas înainte, puteți face demersuri noi în tot ceea ce am enumerat anterior. Este o casă a profunzimii, este o casă care înlătură misterul. Poate doriți să aflați noutăți, poate doriți să începeți o nouă afacere, să semnați noi contracte, poate doriți să descoperiți informații care au legătură cu cineva cu care voi deja aveți o relație, să deveniți mai înțelepți, să abordați problema într-o notă superioară, la un nivel mai înalt. Pentru alții dintre voi poate însemna separare, partaj, pentru că vorbim despre moarte și renaștere, dar într-o formă foarte înțeleaptă, foarte detașată și lipsită de atașamente, fără teamă. Mai departe, pe 13 decembrie, planeta intelectului Mercur retrogradează în Capricorn, în casa a noua. Vă dați deja o imagine cam despre ce este vorba aici de la începutul lunii și acum vă îndeamnă să căutați în interiorul vostru cu adevărat claritatea. Ce se petrece aici și are legătură cu străinătatea, cu legea, cu studiile înalte sau cu credința voastră, în ce credeți voi cu adevărat. Pentru că această energie cere aliniere, claritate, structură, foarte multă organizare. Poate se reiau din trecut discuții care implicau relocarea voastră în străinătate sau revenirea voastră în țara natală, revenirea asupra unor studii, revenirea asupra unor informații. Pentru unii dintre voi poate însemna convertirea la altă religie. Mergem mai departe și pe 21 decembrie, soarele intră și el în Capricorn aici în casa a noua și aduce vitalitate, aduce o gură de aer proaspăt și o modalitate prin care să parcurgem mai ușor această perioadă de introspecție la care ne supune Mercur în Capricorn în retrogradare. Vrei să faci cu adevărat ceva? Da, dar uite, înainte, asigură-te că ai totul în control. Asigură-te că nu uiți ceva ce ulterior s-ar putea să descoperi că era de maximă importanță. Pentru că pe 23 decembrie Mercur face un pas înapoi în retrogradare fiind însăgetător în casa a 8-a. Și vorbește despre resursele împărtășite. Dacă tu vrei să te muți din țară împreună cu partenerul tău, aveți cu ce să vă susțineți. Spre exemplu, Mercur aici însăgetător în casa a 8-a vă dă acces la informații foarte misterioase, vă dă putere și voință să spuneți lucrurilor pe nume sau să încheiați acele contracte care rămăseseră suspendate în spațiu și în timp. Poate au fost amânate, poate ați avut parte de întârzieri. Deși nu prea este recomandat să semnăm nimic sau să luăm decizii finale în perioada de Mercur retrograd, este ca și când ar aduna ultimele piese din puzzle înainte să vă ofere imaginea de ansamblu. Pe 26 decembrie avem evenimentul de lună plină din Rac, din casa a 3-a. Și se activează această axă 3-9 a cunoașterii și a comunicării, Gemeni săgetător. Deși voi aveți aici Racul, care reprezintă familia. O lună plină vine cu finalitate, cu deznodământ, cu o ultimă concluzie sau cu potențialul de a remedia, de a reveni asupra deciziilor luate în ultimele 6 luni, care pot implica comunitatea din care faceți parte, vecinii, drumurile pe care le faceți pe distanțe scurte, familia extinsă, frații, surorile, unchii, mătușile, verișorii, tranzacțiile comerciale pe care le aveți acum în desfășurare, poate niște studii, niște informații la care lucrați, niște proiecte pe care doreați să le finalizați. Sprijinul soarelui care se află în opoziție în casa a noua, veți avea vizibilitate, să finalizați niște discuții, poate să vă mutați din cartierul în care locuiți, să faceți pace dacă aveați conflicte cu anumiți vecini sau ceva vă nemulțumea în preajma casei voastre sau să încheiați niște drumuri pe care le-ați tot făcut și care v-au nemulțumit, să spunem. Sau poate unii dintre voi în sfârșit spuneți: Evrica, am reușit, am finalizat cu succes ceea ce aveam în lucru, în desfășurare.
Și pe 29 decembrie, Venus, planeta iubirii, face și ea un pas înainte în Săgetător, în casa voastră a 8-a. Venus este această energie magnetică care facilitează. În casa 8-a care vorbește despre resurse împărtășite. În semnul Săgetătorului care spune concluzia finală. Poate unii dintre voi treceți prin perioada de evaluări profesionale și acum primiți un bonus pentru că Venus este guvernatoarea banilor lichizi. Pentru alții dintre voi poate aduce surprize, cadouri, călătorii, cineva să vină din străinătate să vă surprindă. Pentru alții dintre voi poate aduce o concluzie finală, claritate în ceea ce vreți voi să faceți, care are legătură cu asigurările, cu resursele împărtășite, cu banii celorlalți. Puteți face niște planuri acum care să aibă impact în viitorul vostru și să poată fi sustenabile pe termen lung. Venus în Săgetător este o energie de foc, este o energie jucăușă și petrecăreață. Într-o casă a sexualității și a intimității vă oferă și vă conferă atracție și magnetism. Veți fi remarcați, poate, la trecerea dintre ani de cineva anume, petrecere, voie bună și mult optimism. Să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Eu vă urez tuturor să aveți o lună minunată și plină de voie bună. Pentru Taur, decembrie, avem planeta Saturn în Pești. Pentru voi, Peștii se regăsesc în casa 11-a, care vizează viitorul, idealurile. Și această energie este una care ajută să punem bazele unor noi idei, care ajută să avem grijă de viitorul nostru, dar într-o manieră foarte organizată și procedural corectă. Saturn este lordul karmei. Pentru unii dintre voi aduce un apogeu al unor situații în care vă regăsiți, pentru alții dintre voi aduce în sfârșit vizibilitate în viitorul vostru care devine clar, care vă oferă siguranță și stabilitate. Sau este timpul să faceți pașii mai organizat către viitor, fără a lăsa loc de visare și de interpretare. Saturn în Pești elimină confuzia. Va fi o lună cu foarte multă claritate pentru voi. Și avem Capricornul în casa a 9-a. Acolo unde Mercur va intra, unde va retrograda și unde se va afla și Soarele după 21 decembrie. 21 este cifra controlului, dar și a vitejiei. Unii dintre voi puteți lua niște decizii foarte importante ca și concluzie finală a unor lucruri, a unor idei care v-au străbătut așa mintea de o lungă perioadă de timp. Pentru alții dintre voi, Saturn în Capricorn este acea energie de care toți avem nevoie pentru a ne ridica din pat dimineața, dar pentru a ști și către ce ne îndreptăm, fără să ne simțim pierduți, fără să avem dubii sau îndoială. Mai departe, Taur, decembrie. Avem planeta Mercur, numărul 2, care are legătură cu casa a doua a banilor, comunicarea noi idei, expresie și gânduri care îmi vin acum, revelații. Mercur în Capricorn, exact așa, și în perioada de retrogradare și în perioada de mers direct. Mercur în Capricorn are legătură cu comunicarea directă și foarte clară, fără să ne pierdem în idei. Cu mențiunea că Venus în Scorpion nu va dori nimic superficial în relațiile voastre de iubire. Acum ajungeți la o concluzie finală, dar și înțeleaptă, în urma unor evenimente, desigur. Și avem numărul 17, care reprezintă steaua și blocajele din drum. Stepping stone înseamnă piatra din drumul meu de care mă pot împiedica dacă nu sunt atent. Care ne spune pas cu pas ating acel ideal. Pas cu pas, acum îmi clădesc viitorul. Este o energie foarte bună și foarte profundă pentru voi în acest moment. Vi se spune pași ca de bebeluș, să luăm lucrurile rând pe rând și să ne menținem drumul și traiectoria în viață într-o formă foarte înțeleaptă și matură, organizată. Veți avea parte de progres. Pas cu pas, lucrurile vor deveni mai clare, mai vizibile și mai serioase, mai pragmatice, mai concrete pentru voi. Și încă o carte.
Numărul 11, care are legătură evident cu casa 11, unde voi aveți pești și respectiv pe Saturn în pești. Și avem o mătură. Îndepărtăm toate iluziile, îndepărtăm toate lucrurile care nu ne servesc, îndepărtăm îndoiala din viața noastră și acum avem certitudinea că ceea ce începem are durabilitate, are sustenabilitate și este ceva palpabil și concret. Alții dintre voi vă reevaluați planurile de viitor, există aici o schimbare potențială de 180 de grade pe care s-ar putea să nu o puteți evita, dar care are la bază un fundament foarte înțelept și foarte clar în ceea ce vreți voi să întreprindeți de acum înainte. Se restaurează armonia în viața voastră, se îndepărtează un blocaj care poate a persistat acolo o bucată de timp, pentru ca voi să aveți acum mai multă vizibilitate și să respirați ușurat. Să vedem în zona relațiilor, planul material și emoțional. Taur, decembrie. În zona relațiilor avem 10 de bâte, regele de cupe și 10 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, veți ieși dintr-o poveste care v-a împovărat. Aici este o finalitate de drum, o nouă etapă în viața voastră de relație în care puteți cunoaște pe cineva, alături de care acum să faceți pași mici și siguri către o relație stabilă, solidă, inclusiv către căsătorie. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, deja stabile, aici veți afla, veți elucida un mister care are legătură cu partenerul vostru, vă veți regăsi unda de iubire pe care ați avut-o anterior sau partenerul vostru acum veți vedea că vă sprijină, că vă iubește, că vine și contribuie la viața voastră de familie sau în viața voastră de cuplu într-un alt fel. Pentru unii dintre voi, persoanele cu care sunteți voi în relație au depășit sau depășesc în acest moment niște provocări emoționale, niște provocări cu partea financiară și în sfârșit se restaurează armonia la voi în cuplu. Sau voi sunteți aceștia care în sfârșit înlăturați niște provocări de la locul de muncă și vă regăsiți în sânul familiei mai bine ca oricând. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, ați obosit să așteptați și este recomandat să faceți un pas înainte, să o luați de la început într-o altă direcție, fără să mai visați la ceva anume, fără să mai aveți iluzii deșarte sau așteptări care nu pot fi îndeplinite. Pentru că există aici pentru voi un alt potențial de manifestare în viața voastră, o altă persoană alături de care puteți începe o relație care să fie stabilă și care să fie așa cum voi aveți nevoie. Ce finalizați cu 10 de bâte? Au ieșit două cărți. 3 de cupe și asul de cupe. Finalizați lipsa de armonie în casa voastră. Finalizați o perioadă de epuizare. Cei care sunteți singuri veți avea parte de o interacțiune cu cineva, puteți avea parte de o interacțiune cu cineva care este sincer și care își deschide sufletul către voi. Venus, care pentru voi se regăsește în casa 7-a în relații, vă poate aduce o iubire nouă sau vă poate aduce bucuria de a trăi, pentru că voi știți, voi sunteți pregătiți să vă deschideți sufletul către ce are această lume mai frumos de oferit. Aici este o iubire nouă pentru voi, este o persoană nouă pe care o puteți întâlni începând cu luna decembrie. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, aici vedeți bucurie la nivel financiar, bucurie la nivel de suflet, alături de partenerii voștri, vindecare, înlăturarea unor obstacole, ne revenim în sfârșit și la nivel financiar, dar și la nivel de comunicare. Ajungem în sfârșit să vorbim cu claritate, să vorbim cu respect, Saturn în Capricorn, unul cu celălalt, dar și Mercur în Capricorn, să avem același drum și același sens în viață. Ne realiniem la esența relației noastre.
Iar pentru cei care sunteți separați, cu bucurie înainte vi se spune, vi se recomandă, energia vă susține să porniți pe alt drum pentru că trebuie să curățați trecutul și să vă recâștigați bucuria de a trăi. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fi fost aici în relații de trio amoros care se finalizează sau pe care este indicat să le finalizați dacă aveți cum. Vi se arată un drum, vi se arată acțiune în această zonă. Unora dintre voi vi se spune să nu mai zăboviți, iar altora dintre voi vi se spune în sfârșit poți fi cu cine te îndeamnă sufletul. Și 10 de monede are 10 de monede. Bucurie, unii dintre voi puteți primi o cerere în căsătorie, alții dintre voi puteți primi o cerere să vă mutați împreună, pentru alții dintre voi în sfârșit vă puteți vedea cu cineva, veți avea resurse financiare dacă banii au fost un impediment, pentru alții dintre voi înseamnă cunosc pe cineva alături de care acum îmi clădesc un viitor. Este pe linia mea de destin, este predestinare aici. Foarte bună energia pentru voi. Pentru cei care sunteți singuri, există potențialul ca cineva să revină din trecutul vostru pentru a finaliza, pentru a oferi claritate, pentru a vedea voi acum clar și concret ce se poate face, da sau nu. Pentru cei care sunteți singuri, există aici potențial major să cunoașteți pe cineva. Pentru cei care sunteți în relații de căsătorie sau stabile, dacă v-ați simți singuri în această lună, veți simți, veți vedea o apropiere din partea partenerului sau voi vă veți apropia de partenerul vostru. Se întâmplă evenimente, se întâmplă lucruri care vă duc către armonie în relație, iar pentru cei care sunteți în așteptare, în separare, vi se spune este momentul să vă vindecați sufletul și să vă îndreptați către bucuria pe care o are viața de oferit, căci are și așa ceva, pentru că puteți cunoaște pe cineva nou. Pentru alții dintre voi există aici un indiciu foarte clar că persoanele de care v-ați separat trec printr-o perioadă de tranziție, de suferință, în care acum vor vedea ele însele cum și despre ce a fost vorba în relația voastră și vor ajunge la o concluzie. Iar aici avem șansa. Șansa pentru toată lumea să ajungă, să atingă armonia, șansa pentru toată lumea să fie bine în această lună și de acum începând. Pentru cei care sunteți singuri, șansa reală să întâlniți pe cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja stabilite, să restaurați încrederea în frumosul din relația voastră, iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, o posibilitate de împăcare cu cineva, deși energia sugerează mai degrabă o iubire nouă. La nivel de plan material, avem judecata, 9 de spade și 7 de cupe. La nivel de plan material, aici trompeta va spune gata cu stresul, este timpul să alegi ceva, să iei o hotărâre, iar Mercur în retrogradare vă va aduce vouă acum vizibilitate să vedeți exact care sunt următorii pași în această sferă importantă din viața voastră. Unii dintre voi vă opuneți unor schimbări care au loc în viața voastră, iar pentru alții dintre voi aici energia spune că ați făcut prea mult, că ați ajuns într-o sferă de epuizare din care este bine să ieșiți, pentru că puteți să reclădiți sau să vă reevaluați planurile de viitor, astfel încât de această dată să aducă și succes. Poate unii dintre voi aveți provocări la locul de muncă, ceva restructurări sau se petrece ceva pe acolo. Aici avem regele de spade. Unii dintre voi este momentul să spuneți punctual, foarte clar ceea ce vă doriți în această zonă financiară, pentru că această claritate mentală vă ajută să vă faceți ordine în gânduri și să materializați lucrurile de care aveți voi nevoie. Pentru alții dintre voi este un răspuns pozitiv din partea unei instituții, este un plan nou pe care îl puteți face alături de cineva. Regina de cupe vorbește despre împlinirea unei dorințe, despre un răspuns pe care acum îl aveți în această zonă financiară, despre obținerea unui bonus pe care acum îl puteți obține în această zonă financiară. Este Venus în Scorpion care vă va ajuta să parcurgeți niște etape la nivel financiar foarte bune în această lună
Și aici avem regele de bâte. S-ar putea la locul vostru de muncă, în colectiv, să ieșiți dintr-o perioadă de stres sau în această lună puteți să faceți ordine la locul vostru de muncă, să îndepărtați stresul, să spuneți ceea ce vă doriți și să aveți mai multă încredere în voi. Pentru alții dintre voi vine cu o promisiune, cel puțin de promovare, chiar și cu o promovare. Și avem cavalerul de bâte. Veți vedea acțiune. Ceva ce vă doreați voi vi se îndeplinește în această arie importantă din viața voastră. Uite că a căzut din pachet. La nivel financiar, material, bugetul. Exact cum am spus, Venus în partea aceasta a bugetului, a resurselor împărtășite, va aduce vouă claritate. Aici avem casa a doua a banilor. Foarte mulți dintre voi veți lua sau vă trasați așa noi intenții pentru anul ce urmează, să faceți niște schimbări majore la nivel de plan financiar, dar care să aibă o bază solidă, fără să existe confuzie. Și este foarte indicat să faceți acest lucru pentru că trebuie înlăturată neputința sau neajunsurile. Vă susține energia să porniți acum niște demersuri favorabile în zona carierei sau în zona aceasta financiară. Iar la nivel de plan emoțional avem 3 de cupe, cavalerul de spade și 7 de monede. La nivel de plan emoțional veți primi niște vești, niște mesaje pe care le așteptați de foarte mult timp, mai ales în preajma sărbătorilor, mai ales după ce retrogradează Mercur și în Capricorn și în Săgetător. Sunt vești care vă bucură sufletul, sunt acele concluzii pe care le-ați așteptat, unii dintre voi tot anul, unii dintre voi de o perioadă lungă de vreme. Pentru alții dintre voi niște analize sunt bune, pentru alții dintre voi niște bani se întorc la voi, pentru alții dintre voi sunt planuri noi de afacere, sunt fluturi în stomac, sunt gânduri că viața poate fi mai bună cu voi. 2 de cupe și împărăteasa. La nivel emoțional veți avea o lună foarte bună, care poate nu începe așa de promițător, dar veți rezolva în această perioadă de Mercur retrograd foarte multe lucruri care au rămas suspendate pe lista voastră de priorități. Unii dintre voi veți primi acel răspuns final de la persoana pe care o iubiți. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, începeți o nouă relație de iubire stabilă, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, pentru unii dintre voi, poate acum să aducă această perioadă, aceste tranzite pot aduce o concluzie finală. Talismanele. Avem aici plămânii. Și aici justiția. Veți respira ușurați, vă eliberați de un atașament. Veți ieși dintr-o karmă. Este bine să vă îndepărtați de furie și tristețe. Veți avea o victorie, veți avea o reușită, închideți anul cu bine. Uitați, veți vindeca un efect puternic, veți ieși dintr-o karmă. Alții dintre voi trebuie să analizați, să prioritizați, să calculați, să vă faceți bugetul pentru noul an mai bine, mai înțelept, să vă trasați noi intenții în această lună, pentru că le veți putea rezolva. Vindecați, reușiți, reparați niște provocări din trecut cu o anume persoană de la care ați așteptat o finalitate, o concluzie, o decizie. Alții dintre voi veți evita niște conflicte majore în zona comunității voastre. Aici avem bucurie în sfera sănătății, în zona sănătății, vă veți simți mai bine. Uite, unii dintre voi, dacă aveți de planificat, de plănuit o intervenție chirurgicală, încercați să mai vorbiți, să nu faceți acest lucru când este luna în creștere. Alții dintre voi veți repara niște lucruri. Uite, la nivel de sănătate, veți face niște lucruri care vă ajută să vă simțiți mai bine, vă aduc bucurie. O situație vă încălzește sufletul, vi se îndeplinește o dorință unora dintre voi. Ceea ce sperați voi acolo vă aduce bucurie în această lună. Niște calcule care acum vă oferă vouă șansa să porniți pe un nou drum.
să o luați de la început, să începeți ceea ce vă doriți, să semnați un nou contract de muncă, să vă relocați, să vă schimbați domiciliul, un act de vânzare-cumpărare. Pentru unii dintre voi este momentul potrivit să eliminați din viața voastră niște lucruri foarte toxice sau să fiți atenți la regim, la dietă. Uite, la dietă. Pentru alții dintre voi, atenție la tensiunea arterială sau să vă asigurați că la nivel de sănătate sunteți bine. Pentru alții dintre voi, uite, cu ficatul, să vedeți în preajma sărbătorilor, să nu depășiți acolo, să nu mâncați lucruri care v-ar putea face rău. O bucurie. Unii dintre voi aveți o șansă incredibilă. Veți avea o situație în care va trebui să riscați. Sau unora dintre voi vi se spune acum, vedeți, Capricornul, nu mai visa. Ai tot ceea ce trebuie să ai parte de viitorul pe care ți-l dorești. Viitorul tău începe astăzi, dar cu mintea limpede și cu pași foarte clari. O iubire. Veți afla o veste care are legătură cu relația voastră de iubire și vă dă încredere, vă liniștiți, veți fi mai calmi, veți găsi în voi puterea să depășiți niște situații cu care v-ați tot confruntat. Aici avem mai ales pe perioada în care Mercur va fi în retrogradare și avem inițialele ZN, X și D. Atenție la drumurile pe care le faceți în perioada de Mercur retrograd sau la întârzieri, la planuri care s-ar putea să se amâne sau să vă asigurați că totul este sub control. Pentru alții dintre voi, la vitamine, asigurați-vă că totul este în grafic. Alții dintre voi văd aici ceva provocări cu frigul sau poate aveți de făcut drumuri în țări nordice. Alții dintre voi, atenție la aer toxic, la poluare. Pentru alții dintre voi se dărâmă un zid. Veți trece dincolo de o provocare, veți încheia o provocare majoră din viața voastră. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, vă doresc să aveți o lună minunată, să aveți parte de tot ceea ce este mai bun, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!